Săragoși. I-am scos-o, nu mai acum. Hai să cercăm totul, să dăm o gol de minute, să face pe mâna. Nu de acolo te ia. Ia eu pe gaură acolo. Bă, cum te ia acolo de minute? Așa, deci să rămână așa, ca să nu alunece. Deci nu ne trebuie să... Eu te rog puțin, coboară puțin. Mai dați o haină mai groasă. Nu, event. Scoate mâna din apă. Scoate mâna din apă. Dacă ai ceva. Ce-ți dau, bă? Hai că sunt un băiat mare ca Bente, nu mai fac. Ion, să mai gândesc acasă, nu te ducă cu aia. Personal, ține pe nu, personal! Aolea, telefonul... Să mai trage puțin și poate să facă cu poarta. Să le ia cu poarta. Comandante! Hai, poate să mai iau o dată. Hai să luăm de aici, de aici, ce ia stai pe boiat piciorul. Haide, hai să facă tubul ăsta. Pe sub, Jones, pe sub, pe sub. Pe sub aia. Ce s-a întâmplat mâini cu copilul sus? Stai puțin, stai. Aveți oxigen? Nu, înaintea lui să fie în fața lui. Nu. Bagă-te oxigenul de tubul ca să nu-i... Faceți Copilul sus, băi! Ia o... Vezi cum asta că se reglează? Da. Ai emoții. Frică ție? Da. Strânge-o. Ce ai de făcut acolo? Ți s-a zis Nu ce e trebuie bine, să nu e faci? bine, Da, trebuie să-l iau, mi s-o spune acolo să le dai. Așa ca să vă... E strânsă asta pe cap? Faci pe după mânuță, pe cap aici și pe după mânuță pe aici și o strânge în jurul pieptului aici, da? Asta faci. Dăm laț pentru mai altă. Uite așa, da? Și pe după, pe sub umeri și pe sub, așa. Și după aia o strângi. Se mai deschide. Da? Așa, ne. Verificați-l! Bă, Cristi, îl verifici la intrare. Băi, de un meu de oxigen. Copilul cu cele Băi, Gianni, băi, și copilul cu cele. Cordița, mai strânge cordița la mine. Floru! Bă, Floru! Să vezi ce dracă de șoldă! Lasă părule, lasă. Cristi, verifică-i cordița la mine. Alo! Nici drumul! Ține-te copil prima dată să verificăm. Radule! Hai să încercăm să prindem! În același timp! Ușor! Ușor, vorbește unul! Ușor! Dar fie liniște! Nu vorbi 10! Nu mai face să auzi! Dă-i drumul! Hai! Ține picioarele! Hai! Nu mai vorbiți toți, că dacă vorbiți toți nu mai aude nimic copilul! Țineți drept că dăm la toate trei odată! Ușor! E bine, e bine! Ușor! Ce șor? Ce unul copilul mic? Ia-l pe mic, ia-l pe mine! Lasă-l aici! Hai să-l dezlegăm pe ăla! Gata! Ușor, nu speriați. Lasă copilul să copilul la doctor, acolo! Ușor! Du copilul la ambulanță! Aici! Mai bine ne-am
Bravo. Stai, unde ne băgăm? Hai să facem să avem apa în spate. Vă lăsați copilul să pătimească. Bravo, tată. E băiatul noastră? Nu e tată. Dar o să fie copilul nostru. Al Segălci. Lasă-o la mine, lasă-o la mine. Ești erou aici? Da. Gata, Cum a fost? Bine. ia și dă Ți-a interviu. fost frică? Nu. Ia zi-ne, cum? Povestește. Am intrat acolo, am dat de 2 ori din picioară să mă scoate și l-am apucat de mâini. Și l-am scos. Și ți-era frică că poate scapi? Nu mi-a fost frică, că l-am apucat bine. Dar ți-a fost puțin frică atunci când ai intrat? Prima oară acum da, dar după aia nu mi-a mai fost frică. Era departe? Pește, foc acolo, pește. Nu. Era speriat copilul. Da. Bravo, felicitări. Cum te cheamă? Cristi. Și mai cum? Becheanu Marian Cristian. Ce vârstă? Operațiunea a constat în scoaterea copilului din tuburile acestea pe care le vedeți în față și le-ați filmat și dumneavoastră. Până la urmă, cu ajutor, exact, am luat un excavator, am început, după cum ați văzut, am extras câte un tub, ca să putem să intrăm în zona unde se poate respira. Deci unde copilul... Deci în jur de 30-40 de oameni. Ați văzut dumneavoastră se lăceau cu și localnici. Deci pe lângă cei care au intervenit de la ISU, am avut și localnici. În 18 ani de experiență, cred că cel mai greu caz care l-am avut. Cum ați decis să intre copilul de 14 ani? Copilul înainte, cum am spus și la colegii dumneavoastră, a fost instruit, ați văzut foarte bine aici, a avut, de asta ați văzut că prima dată... A fost greu să luați o asemenea decizie să Foarte băgați greu, în copil? foarte greu, deci foarte greu. Foarte frică. Am și eu copii acasă și știu ce înseamnă viața copiilor. Dar, având în vedere că am salvat 2 vieți în loc de una, mă bucur foarte tare. Operațiune dificilă. Foarte dificil. Trage de asta. Blocat?